În prezent, euro este utilizat în 16 state membre ale Uniunii Europene, însă în viitor vor adera la zona euro și alte state. În timp ce în cadrul negocierilor tratatului de la Maastricht, Marii Britanii și Danemarcei li s-a acordat dreptul de a alege dacă doresc să adopte euro, celelalte state au obligația să se alăture în cele din urmă zonei euro. Pentru a putea adera la zona euro, statele trebuie să îndeplinească criteriile de convergență economică stabilite în tratatul de la Maastricht. Aceste criterii vizează stabilitatea prețurilor, disciplina în administrarea finanțelor publice, stabilitatea cursului de schimb și ratele dobânzilor pe termen lung. O etapă importantă în procesul de convergență economică este participarea la mecanismul cursului de schimb cunoscut drept MCS2. MCS2 a fost creat pentru a lega la euro monedele statelor din afara zonei euro. Monedele participante pot fluctua în limitele unui interval de plus-minus 15%. Monedele trebuie să se mențină stabile în cadrul mecanismului pe durata cel puțin 2 ani înaintea aderării la zona euro. În acest timp, băncile centrale naționale respective colaborează strâns cu BCE. Decizia finală asupra admiterii unui stat revine șefilor de stat sau de guvern din UE în baza rapoartelor de convergență întocmite de BCE și de Comisia Europeană. Astfel, zona euro se va modifica substanțial în viitor, pe măsură ce noi state vor adopta moneda unică. Sediul BCE va arăta de asemenea altfel. Proiectul pentru crearea noului sediu al BCE este în derulare. Proiectul aparține arhitecților austrieci din cadrul Coop Himmelbau din Viena și a fost selectat în luna ianuarie 2005 de Consiliul Guvernatorilor BCE dintre cele 3 proiecte premiate la concursul internațional de urbanism și arhitectură. Cele 3 lucrări câștigătoare au fost selecționate în luna februarie 2004 dintr-un total de 71 de proiecte de către un juriu internațional. Concursul s-a desfășurat în 2 etape cu o preselecție, în urma căreia au rămas 80 din peste 300 de candidați din 31 de țări. Noul sediu al BCE va fi situat pe spațiul fostei Grossmarkthalle din partea de est a orașului Frankfurt pe râul Main. Clădirea actuală a Grossmarkthalle va fi conservată și incorporată în noua construcție. BCE preconizează să se mute în noul sediu până la sfârșitul anului 2014. În viziunea Consiliului Guvernatorilor și în concordanță cu declarația arhitectului, noul sediu al BCE va fi un simbol al unității, un simbol al Europei Unite și a monedei sale unice.